Salutare! Am revenit cu episodul 2 din Minecraft Survival. Ne trebuie niște carne. Să vedem ce se întâmplă dacă omorâm un cal. Ne mai trebuie încă o lână. Ne facem pat. Sau încă două bucăți de lână. Perfect. Calul acela nu a dat nimic? Ne, nimic. Mergi un pic cu lag, nu știu de ce, o să repar. S-ar putea că acum am mai multe deschise. Iar nu mi-a dat calul nimic. Probabil în episoadele următoare să fac o fermă, o crescătorie. Ne trebuie neapărat mâncare. Stăm rău cu hunger bar-ul. Ne ducem acasă, facem un pat sau noaptea viitoare o să ne schimbăm casa. Avem lucruri mai importante de făcut. Să vedem dacă știu înapoi drumul spre casă. Da, l-am găsit. Perfect. Mă enervează foarte mult, cred că nici vouă să vă placă. Lag mult. Ei, să ne facem un pat. Ar trebui să ne facem și un cufăr cât de curând. Da. Ne mai trebuie lemn. Ajunge. Așa se făcea patul? Da, da, da. Da. Unde să-l punem? Casa este foarte mică. Da, aici o să-l punem. Ne-am scăpat de grija somnului. Dar, nouă ne trebuie mâncare urgent. Ce direcție să mergem? O luăm încolo. Poate avem ceva noroc. Sperăm. O găină. Mai să fie. Unde se? Nu. Ah, uite. Găină, o să-ți pare foarte rău că te-ai născut. Salut, uite Micai. Prăjim. Dar ne dăm mult mai mult dacă e prăjită. Mergem acasă. Episodul ăsta va fi foarte scurt. O să-l opresc, merge cu lag. Episodul viitor nu va mai fi așa. Da, trebuie să ne apucăm cât de repede de minat. Căulul, cărbunele este mult mai bun decât lemnul. Sunt chiar curios cât îmi dă. Puțin. Mai facem rost de ceva lemn. Nu strică. Copacul ăsta să nu mai fie. Sau cât ajungem. Nu vreau să ne abatem așa tare asupra lemnului. Foarte bună zona unde am nimerit.
Sper că ajunge. Facem un cufăr. La unde îl mai punem? 8 bucăți ne trebuie. Îl înghesuim aici? Sau îl punem aici? Acum putem muri liniștiți. După ce ne vom culca, în cazul morții ne va spawna pe ciupelcuță, cred, deasupra patului. Ce drăguț. Opa. Calul acesta mi-a invadat teritoriul. Vei pieri, calule. Dar de ce caii nu dau nimic? Piele. Perfect. Putem face armură. Trebuie 24 de bucăți. Pentru o full piele. Niciodată nu e prea mult. Da, cred că voi opri episodul aici, merge cu lag, o să repar chestia asta, promit. Până data viitoare, cred că voi mai face o serie, un episod astăzi. Așa că până data viitoare, numai bine.